Pe scurt, 5 chestii despre teatru. 1. Fiecare sală are vibe-ul ei. Fiecare sală are farmecul ei. Și farmecul este dat nu numai de cum e construită sala, ce acustică are, ci și de public și mai ales de cei care prestează pe acea scenă. Întâi și întâi trebuie să țineți minte faptul că un spectacol este gândit într-o anumită sală. Am văzut, în acest sens, ca să vă dați seama, trebuie să vedeți un spectacol în mai multe săli. Iar eu asta am făcut cu spectacolul Secretul Fericirii. Am văzut întâi de 2 ori. Odată la Undercloud în București, la Muzeul Țăranului și a doua oară la Timișoara, în cadrul FESFDR. A treia oară l-am văzut la Godot, unde el a fost gândit, unde el a fost creat, unde era el acasă la el. La Godot mi s-a părut cel mai bun. Îl văzusem la un an diferență. De fapt, l-am văzut întâi în 2015 și apoi l-am văzut în 2017, cam un an jumate, că am văzut acum în februarie. Și atunci mi-am dat seama cât de mult contează sala. Nu neapărat în sens pozitiv sau negativ, să nu credeți că o sală e superioară sau inferioară. Doar că anumite spectacole se pretează unei săli, iar acel se pretează trebuie citit și la modul a fost gândit în sala aia. Țin minte ce emoții am avut acum câteva săptămâni când am intrat pentru prima oară în sala de teatru la Craiova, Teatru Marin Sorescu. Pe lângă faptul că am o, cum să spunem, o aplecare, o pasiune pentru Olteni, acolo m-am simțit special. Nu știu, are un vibe special sala aia, poate și că poartă numele Marin Sorescu, habar n-am. Dar acolo m-am simțit diferit și o să mă simt diferit și la sala mare a TNB-ului, dar o să mă simt diferit într-un cu totul alt sens în sala de la Godot. La Godot, de exemplu, ești mult mai relaxat, bei o bere, mai discuți înainte cu prietenii, nu stai încordat într-un fotoliu din ăla, stai relaxat la o masă. Așa că spectacolul de teatru vine să te relaxeze. E adevărat, poți să dezbați probleme, poți să faci multe, dar e altfel, e diferit. Are vibe-ul ei sala aia. Și apropo, e mult mai mișto sala la Godot decât nu se mai fumează. E superb. 2. Tot legat de vibe și de săli, te poți îmbrăca cum vrei la teatru. Eu combat mitul conform căruia astea sunt haine de teatru, astea nu sunt haine de teatru. Vedeți cam așa asta? Am luat-o la teatru. Chiar în Craiova am avut-o pe mine, la Teatrul Național din Craiova, la Marin Sorescu, la spectacolul Nuntă Însângerată. Deci am avut această cămașă pe mine. Și nu m-au dat afară. E adevărat, eu n-am fost niciodată în pantaloni scurți. Sau cred că am fost odată la un teatru cafenea în culise, cred. Dar dacă nu mă duc în pantaloni scurți, nu înseamnă că mi-am luat vreodată cravată. Cravata nu poartă, apropo. Deci, la teatru se poate veni oricum. Apropo, am răgușit. Am vrut să iasă foarte bine acest clip și cred că e a 3 ore când îl trag. Deja nu mai pot. Nu știu cum pot unii să vorbească 5 ore. Dar mă, problema lor. N-am niciun pahar cu apă sau ceva. Deci te poți îmbrăca oricum. Important este să simți tu bine. Dacă te simți bine, e perfect. La 4. Punctul 4. De fapt e 3, eu l-am scris pe foaie punctul 4. Apropo, am o foaie. Am scris niște idei, pe spate sunt niște printuri, nu mai am nevoie de ele. Mi-am scris ideile. La 3 pusesem despre spectacolul D-Book, despre care vă zic la sfârșit. Acum vă zic punctul 4, spectacolele de teatru sunt diferite. Și trebuie să vă spun ce am discutat cu un critic din Arad. Critic, ziarist, nu știu ce era el, scria la nu știu ce ziar din Arad. L-am întâlnit la festivalul de teatru de la Arad, la Fitca. Și ne spunea omul ăla, bă, voi la București aveți multe spectacole. Vedeți foarte multe spectacole diferite. Doar că voi nu mai aveți timp să vedeți un spectacol mai multe ori. Și m-a întrebat în privința mai multor spectacole. Erau 3 spectacole din București. Unul văzusem și m-a întrebat dacă le-ai văzut. Odată. Cum adică odată? Odată. Și n-ai mai avut curiozitatea să te duci? I-am spus, păi da, poate mai sunt altele de văzut. Și a început să spună. Știi?
Noi aici, nu știu exact dacă s-a referit la provincie în general sau la Arad. Timișoara, de exemplu, sunt mai multe teatre. Pe lângă Teatrul Național din Timișoara mai e teatru maghiar, mai e teatru german, mai e un teatru privat, Aoleu Teatru, nu știu, mai fi și alte teatre private. La Arad am înțeles că e unul singur. Mă rog, în stația mea natală nu e niciunul. Dar, ca idee, a zis că noi aici avem puține spectacole ca număr. Dar din acest motiv, datorită acestui lucru, le vedem de mai multe ori. Și vedem cum un spectacol progresează, vedem cât de dinamic sau rigid este. Pentru că un spectacol poate să fie aproape identic sau poate să fie diferit chiar și 20%, că îi mai improvizează actori. Și chestia astea nu le poți vedea decât după ce îl vezi de mai multe ori. O chestie foarte interesantă. E adevărat, eu prefer să mă duc la un spectacol nou. Mie îmi place să fiu surprins. Din acest motiv nu o să mă duc, sau mă rog, o să prefer să mă duc la un spectacol nou, poate mai slab, decât la spectacolul X foarte bun pe care l-am văzut. Consider că aflu ceva nou. Văd un alt spectacol de teatru. 5. Și o să ajung după aia la 3, v-am spus. Prețul. Am avut o discuție cu un amic acum vreo 2 ani, cred. M-a întrebat despre spectacolul X. XYZ. Nu vreau să dau numele, nici măcar nu mai știu care erau cei 3 spectacole. Știu despre unul singur că era la un anumit teatru, dar nu vreau să dau nume aici. M-a întrebat despre spectacolul X. E bun? I-am zis da, e bun. I-am explicat de ce, i-am explicat subiectul. Spectacolul Y e bun? Da. Am zis așa, spectacolul Z e bun? E bun. Dintre astea 3, la care te-ai duce? Pe care le recomand, la care te-ai duce tu? Și am zis Y. Și mi-a zis așa, primul spectacol costă 70 de lei, al doilea costă 50, al treilea costă 30. Tu mi le-ai recomandat pe la de 50 de lei. Eu mi-am explicat că nu am judecat niciodată spectacole pe preț. Și o chestie destul de nasoală. În cazul filmelor, dacă ai de ales între sala X, sala Y și sala Z, ai de ales doar între săli, dar filmul e același. În cazul spectacolului de teatru, prețul îți influențează cumva gustul. Și e nasol, credeți-mă. Adică tu nu vezi spectacolul X pentru că e prea scump sau când îl vezi, îl judeci din perspectiva prețului. Băi, am văzut un spectacol bun de 50 de lei, dar ăla de 17 lei a fost mult mai bun. Și cumva, pentru faptul că ăla are 17 lei, prețul, o să recomand pe ăla. Uite, du-te, dai doar 17 lei și te duci și vezi spectacolul X. Chiar nasol. Dar nu pot să zic că nu înțeleg. Eu sunt răsfățat, sunt norocos, sunt cum vreți voi și nu trebuie să judec spectacolele după așa ceva. Ceea ce e bine. Dar nu condamn pe cei care o fac. Chiar nu-i condamn. Acum trebuie să vă zic și de spectacolul D-Book. D-Book este singurul spectacol unde am înghețat complet. Unde mi-a stat inima. Bine, nu că era să mor, dar efectiv îți stă inima. Spectacolul decurgea la un moment dat, avea un ritm al lui, era un spectacol în limba, și este un spectacol în limba Yiddish. Astea, într-o altă limbă pe care nu o cunoști, sunt mai greu urmăribile, pentru că tu nu ești foarte atent la actori. Trebuie să citești sus subtitrarea. Eu nu cunosc limba Yiddish. Nu e ceva grav, adică te obișnuiești. Prima oară când am fost la un spectacol în altă limbă, tot la evresc, tot în limba Yiddish, mi-a fost mai greu, apoi m-am obișnuit. Dar ideea e că spectacolul era cumva mai lent, cumva avea un ritm al lui și e un spectacol din ăla fără pauză și la un moment dat pot să zic că un pic mă plictisise. Băi, și la un moment dat, după vreo oră și 20, nu mai știu exact, mă uitasem întâi constant la ceas și nu mai știu momentul. La un moment dat, efectiv îngheț. Eram așa și aveam privirea aia și îmi spuneam în gând, bă, ești prost, ăștia fac exorcizare. Pielea mi se vopse de găină. Mi se prinsese așa, și eram așa. Deci până atunci mă mai foiam un pic, mă mai întorceam de pe o parte pe alta, stăteam fie așa, fie așa. La un moment dat rămân așa. Deci am văzut multe filme cu exorcizare. Eu sunt ateu, deci neutru religios. Pentru mine exorcizarea e la fel și la evrei, și la creștini, și la orice altă religie. Dar îmi doream să văd o exorcizare la teatru, adică exorcizare în fața mea. Când am văzut-o pe scena teatrului evresc, am înghețat.
Este superbă scena. Spectacolul, nu o să zic că e rău, că nu e rău, e bun, dar scena asta îl face extraordinar. E o scenă pe care o ții minte. Ceea ce n-au 3/4 din spectacole. Le ții minte povestea, le ții minte un personaj, dar nu ții minte o scenă. Aici pot să spun că ții minte scena. Și îngheți, efectiv îngheți. Pentru că v-am zis de D-Book și v-am zis de teatru, trebuie să vă spun acum că am un concurs. O să scrie în josul, în descrierea clipului. Blogul meu la teatru.eu împlinește un an și tot pe 27 martie, că atunci va împlini un an, adică de azi în fix o săptămână, sărbătorim și Ziua Mondială a Teatrului. Și cu ocazia asta eu am un concurs. Pentru concurs am și un articol pe blog, am și acest clip pe vlog. Dau invitații la mai multe spectacole, printre care la spectacolul D-Book. D-Book, spectacolul Teatru Evreiesc. O să scriu exact fiecare spectacol, unde se joacă și pe ce dată. Voi va trebui să faceți o urare adresată fie teatrului, fie blogului meu. La mulți ani la teatru.eu. La mulți ani teatrului. Nu seci. Adică, ok, să terminăm la mulți ani. Dar trebuie să spuneți ceva mai mult. Trebuie să mă convingeți că trebuie să vă dau vouă. Am invitații la multe teatre din București. Am o invitație de dat la Timișoara, la Teatru de Stat din Timișoara, la Controversa la Valladolid. Spectacol pe care tocmai l-am văzut acolo. Și pentru cei din provincie, mai am și niște premii care pot fi trimise, niște cărți poștale de la Teatru Evreiesc și se pare că voi avea, încă nu știu sigur, voi avea și o carte a domnului Mihai Mălăimară de la Teatru Masc. Și probabil și un DVD cu muzică din spectacole. Astea sunt premiile. Premiile astea care pot fi trimise oriunde în țară. Deci sunt pentru spectatorii și cititorii din provincie. Și voi faceți o urare pentru teatru sau pentru la teatru sau pentru amândouă și la final fie adăugați link-ul articolului, pe care îl veți vedea mai jos, și adăugați link-ul acestui clip. Pentru blogări am un concurs distinct. Blogării pot scrie la ei pe blog urarea, să dea link către articol, să includă sau să nu includă acest clip. Pot să le facă pe amândouă sau pot să facă doar una din ele. De exemplu, poți să scrii și să pui doar clipul, fără să pui link. Dacă nu vrei să pui link, pui doar clipul. Și pe lângă premiile puse în joc, poți să câștige unul dintre premii să ducă la un blogger, poți să câștige și bannere pe la teatru.eu. Un banner 6 luni, un banner 3 luni, un banner o lună. Am 3 premii momentan. Dacă vor fi mulți bloggeri care vor participa, voi suplimenta numărul de bannere și eventual voi pune bannere și pe alte bloguri ale mele. Pe emilcaines.eu, pe minuna.eu sau pe cinemil.ro. Dar asta repet, dacă sunt foarte mulți bloggeri doritori. Concursul durează fix o săptămână. Pe data de 27 martie, de Ziua Mondială a Teatrului și de ziua blogului meu, voi anunța câștigători. Câștigătorii vor avea numele la intrarea la teatru, vor trebui să-mi dea numele complet și vor avea numele acolo și vor intra la spectacolul cu pricini. Azi vezi mai jos lista spectacol. Din București am, dacă am făcut bine, acum n-am în față lista, am vreo 6 teatre. Plus din Timișoara 7. Le mulțumesc tuturor, vă mulțumesc și vouă și la mulți ani teatrului. Acestui frumos și extraordinar teatru. Nu teatru ca și clădire, nu-mi place ca și, dar aici îl folosesc cu scop, ci teatru ca și eveniment. Ca eveniment cultural, ca manifestare culturală. Eu am spus de multe ori, nu fac discriminare teatru egal film pentru mine, dar oricând voi prefera un spectacol de teatru foarte bun și un festival de teatru foarte bun unui concert sau unui festival de muzică. Așa sunt eu. Teatru și filmul pe primul plan. Salutare și mult, mult succes!